Salut băieți și fete, azi... ce n-ai cu asta? Ok. Deci azi, Usu, vreau să vă dau un anunț. Dacă facem 50 de urmăritori, dacă facem 50 de urmăritori, Usu ne jucăm toți Plante vs Zombie. Așa, scuzați. O să ne jucăm Plante vs Zombie. Bun. Ăsta este numele meu de sus. Și la 9, dacă o să faci 9 noaptea, dacă o să facem până mâine, până 50 de urmăritori, o să vă dau lucruri gratis. Dacă facem până mâine 50 de urmăritori, o să vă dăm o să dau lucruri gratis pe serverul meu. Dragon Caneloni, mâine e update la 3 pe plante. Și dacă facem până mâine, foarte numai bine primim și ceva de la mine din update. Și numai bine și la 10 poate, nu mai știu, nu știu cât e la Amina Views pe Steel Obrero, nu știu pe cât e. Nu știu cât o să fie, cred că tot la 12 sau la 10 pe acolo. Și o să ne jucăm toți. Pa, pa!